Sufletul adormitului robului tău, păzindu-l într-o viața cea fericită, care este la tine, iubitorule de oameni. Doamne, unde o sfințit Tăi se odihne, odihnește Mântuitorule, sufletul robului Tău, că Tu singur ești fără de moarte. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Tu ești Dumnezeu care Te-ai pogorât la ea și-ai dezlegat durerile celor ferecați. Însuși și sufletul robului Tău odihnește și pururea și în vecii vecilor. Amin. Prea nevinovată Fecioară